meu, că e norocos băiatul meu. Ascultă, vine nașu, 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 vine nașu, bogatașu, nașu, nașu. Acesta că vine nașa, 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 vine nașa, bogatașa, nașa, nașa. Acesta că vine nașu, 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 vine nașu, bogatașu, nașu, nașu. Acesta că vine nașa, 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 vine nașa, bogatașa, nașa, nașa. Ade, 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 jigule, ade, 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 kumeni wanele, sharu kumeni wanele sunele, ade nașa puno. Ade, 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 jigule, ade, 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 kumeni wanele, sharu kumeni wanele sunele, ade nașu puno. Că joacă cu părătasa, nașa, nașa. Ați văzut așa ceva în viață, viață. Salut, salut! Atențiune! Încă 50 de euro pentru Ana Maria! Mulțumim, să rămână! Salut! Pentru nașa lui Ana Maria! Mulțumim, să rămână! Una, două, trei și atențiune, atențiune! De la Mircea lui Hărleață, o jumătate de milion pentru nașa lui Andreea, cea mai frumoasă nașă! Ale nășcule, ale, ale, ale cu minioanele, și-aru cu minioanele soldele, că e nașa cu noroc! Haide! Din lume nu trăiește ca nevastă ta. Merge, băieții! Fericită și iubită e nevasta mea, nevasta mea. Fericită, o merită, o da transferul cu casa mea. Fericită și merită, o da transferul cu casa mea. Fericită și iubită e nevasta mea, nevasta mea. Atențiune! De la Costică, încă o jumătate de milion pentru nevasta lui Mariana, pentru blonda lui
care a schimbat viața, trăiască! 1, 2, 3 și la! Și distrată și plimbată e nevasta mea. A plăcut mereu în viață să-i dau valoare lui mama mea. Și iubită și distrată și plimbată e nevasta mea. Am venit din Spania să-i fac nuntă, fericită și iubită e nevasta mea, nevasta mea. Fericită și iubită tras mereu cu fața mea. Fericită și iubită e nevasta mea, nevasta mea. Fericită și iubită. Sus, Năuțule! face o primire, bine ați venit? Bine ați venit, stați, invitați! Și
să vină și fratele meu Felix, recămarul să lui Ianula, pentru talentul lui Felix, bă! Vină încoace, șefule! Recămarul să lui Ianula, la melodia asta atât, haide! Una, două, trei, returnerea! Marșul. Bine sărit, bine sărit! Și hai să mergem! Mulțumim din suflet! Una, două, trei! Salut! De la Shaolin, pentru toată lumea prezentă, pentru nașul mare, nașa mare, pentru copilul botezat din această seară trăiască, să fie sănătoși! Îi umblă câteva pagare la mare, valoare facă la face busunare. Vine și e și nu spune nimic, o să mă bată fericit. Îi umblă câteva pagare la mare, valoare facă la face busunare. Vine și e și nu spune nimic, o să mă bată fericit. La para, la para, la para, o să dansez toată noaptea cu mașa mea, cât o să te puneți.
Si minor romanțat acolo. Pentru Albert și Antonia. Antonio, cu fond si minor, da? Mă dă puțin ghin, Ianule. Să face primirea pentru domnul Florin Iorgu. Bine ai venit, șefule! Asemară sărbătoare și e ziua cea mai mare pentru Antonio și Albert. Este ziua lui Albert, ăla e băiat aștept. Antonio-i viața mea, ăla e puterea mea, ăla este viața mea, ăla este forța mea. La mulți ani, și mulți bani, sănătate, și Antonio! Bine, bine! Este adus special, a venit la plăcerea lui Florin, a lui Iorgu. Să dea Dumnezeu sănătate, să trăiască copiii. Acest cadou muzical